Rețineți aceste sfaturi simple, dar eficiente, de la genialul cardiolog Leo Bocheria despre ce produse consumă el în fiecare zi, de la ce ar trebui să renunți pentru a-ți menține sănătatea inimii pe termen lung. Datorită acestor sfaturi, vasele tale vor fi într-o stare excelentă, iar inima va funcționa ca un ceas. În acest videoclip, veți afla, de asemenea, ce distruge de fapt inima voastră, conform legendarului cardiolog Mihail de Bachei, și că renunțarea la aceste două produse vă va adăuga câțiva ani de viață sănătoasă. Și ce produs? Potrivit cardiologului de 104 ani, Ellsworth Warham, cel mai bine curăță vasele de plăci și cheaguri ca o perie. Infarctele și accidentele vasculare cerebrale îți rup inimile, iar acestea sunt în principal cauzate de stilul nostru de viață. Totuși, dacă urmezi recomandările simple ale lui Leo Bocheria, poți menține sănătatea inimii tale. Este important să înțelegi că el nu oferă un remediu miraculos, ci, dimpotrivă, Bacher consideră sănătatea inimii ca un sistem în care fiecare element al stilului de viață joacă un rol, creând un model solid și armonios. Primul sfat este să trăiești 2 zile într-una. Una dintre obiceiurile cheie ale lui Leo Bocheria a fost întotdeauna trezirea de vreme. Acest ritual a devenit o parte esențială a vieții sale și a pus bazele carierei sale de succes și energiei sale. De obicei, medicul își începe ziua în jur de 6 sau 7 dimineața și, încă din tinerețe, s-a obișnuit cu acest program, găsind în el o productivitate specială și un impuls de energie. Cu o ușoară ironie, el glumește că cel care se trezește de vreme trăiește 2 zile într-una. Dar aici există un detaliu important. Trezirea de vreme este posibilă doar dacă respecti un somn complet. Bacher recomandă să te culci la 10 sau 11 seara. Cei care sunt obișnuiți să adoarmă mai târziu, de exemplu, la 12 noaptea, cu greu vor putea să se bucure pe deplin de trezirea matinală, deoarece organismul pur și simplu nu are timp să se refacă în atât de scurt timp. Al doilea sfat. Este începutul corect al zilei pentru sănătatea inimii. Recent, Bacher a abordat tema micului dejun, subliniind importanța acestuia pentru sănătatea inimii și a vaselor de sânge. În opinia sa, micul dejun obișnuit din ouă și cafea, la care mulți sunt obișnuiți, poate să nu fie cea mai sănătoasă alegere. Doctorul și-a exprimat îngrijorările cu privire la cafeaua de dimineață, menționând că această băutură, mai ales pe stomacul gol, poate crește riscul de infarct sau accident vascular cerebral. Cafeaua consumată pe stomacul gol poate provoca probleme serioase cu inima și vasele de sânge, deoarece riscul bolilor cardiovasculare crește semnificativ cu consumul regulat de cafea pe stomacul gol, avertizează doctorul. Potrivit acestuia, cofeina stimulează sistemul nervos și crește nivelul de stres din organism, ceea ce este deosebit de periculos dimineața, când stomacul este gol. Doctorul recomandă cu tărie să consumi cafea numai devreme de 30 de minute după micul dejun. Dacă este consumată pe stomacul gol, sucul gastric, neavând alimente pentru a fi procesate, începe să erodeze mucoasa, ceea ce în timp poate duce la gastrită sau chiar ulcer. În plus, Bacher avertizează asupra pericolelor micului dejun rapid, care conține adesea o cantitate mare de zahăr și carbohidrați nesaturați. Aceste produse nu oferă o sațietate de lungă durată și pot duce la fluctuații ale nivelului de zahăr din sânge, ceea ce afectează negativ sănătatea inimii. Separat, Bacher recomandă să începi dimineața cu un pahar de apă caldă, consumat imediat după trezire. El sugerează să-ți ia apa lângă pat și să o bei imediat ce ai deschis ochii. Această acțiune simplă contribuie la o trezire mai bună, normalizează circulația sângelui și activează funcția stomacului, pregătind organismul pentru absorbția nutrienților. Începând ziua cu apă, îți susții inima și vasele de sânge și îți asiguri un impuls de energie pentru întreaga zi. Al treilea sfat este exercițiul de dimineață. Bacher subliniază că exercițiul este un element cheie al ritualului de dimineață, care se potrivește oamenilor de toate vârstele. A începe ziua cu câteva exerciții simple nu este o chestiune de sport, ci o chestiune de sănătate. Și nu este necesar să te supra-soliciți cu antrenamente intense. Este suficient să-ți încălzești grupele principale de mușchi, gâtul, brațele, picioarele și trunchiul. O încălzire lentă ajută la trezirea corpului, îmbunătățește circulația sângelui și accelerează metabolismul. Acest mic ritual activează mușchii și articulațiile după somn, pregătind organismul pentru o zi plină de activitate. În opinia lui Bacher, exercițiul de dimineață nu doar că pregătește fizic corpul, dar ajută și psihic, permițându-ți să începi ziua cu o stare de spirit energică și pozitivă. 5 minute de încălzire sunt suficiente pentru a simți un val de forță și energie. Al patrulea sfat
Zâmbetul în fața oglinzii. Un început pozitiv al zilei. După paharul de apă și exercițiu, Bacher recomandă să te apropii de oglindă și să-ți oferi un zâmbet. Poate părea un detaliu nesemnificativ, dar cercetările au demonstrat că tensiunea mușilor faciali responsabili pentru zâmbet trimite creierului un semnal care ajută la setarea pe pozitiv. În acele momente, în organism se eliberează hormoni ai fericirii, iar chiar dacă te simți puțin obosit, un simplu zâmbet poate îmbunătăți starea de spirit. Acest ritual, în opinia lui Bacher, face ziua mai ușoară și mai plăcută, umplând-o de optimism. Al cincilea sfat, un mic dejun complet. Pentru Bacher, micul dejun este fundația sănătății. Potrivit lui, prima masă a zilei ar trebui să fie consistentă și hrănitoare, deoarece determină starea organismului pentru întreaga zi. Doctorul recomandă să incluzi în micul dejun terci de ovăz, care menține senzația de sațietate și stabilizează nivelul de zahăr din sânge, un de calitate superioară, ouă și fructe proaspete. Aceste produse oferă organismului grăsimile, proteinele și vitaminele necesare, creând o bază energetică pentru orele următoare. Săritul peste micul dejun, așa cum afirmă Bacher, afectează negativ sănătatea. Iar alimentația regulată dimineața ajută la menținerea unui metabolism stabil și la evitarea gustărilor inutile. Al șaselea sfat. Moderația în alimentație. Doctorul Bacher recunoaște că respectă moderația în alimentație și evită dietele stricte. Totuși, în tinerețe a încercat diverse abordări. De exemplu, dieta Kremlin, bazată pe excluderea produselor greu digerabile, a ajutat la reducerea încărcăturii asupra sistemului digestiv. În cadrul acestei diete, el a exclus din dietă zahărul, produsele de patiserie și a redus consumul de sare, iar carnea și peștele le-a gătit fierte. Iar verdețurile proaspete și le permitea în orice cantitate, dar evita preparatele cu un conținut ridicat de fibre, care sunt eliminate mai greu din organism. Bacher nu a consumat zahăr timp de mulți ani, până când nu a aflat despre beneficiile ciocolatei cu 99% cacao, care ajută la normalizarea funcțiilor organismului și reduce riscul de hipertensiune. Dar el subliniază că doar ciocolata cu un conținut minim de zahăr este benefică pentru sănătate. Pentru a reduce consumul de grăsimi și carbohidrați, cardiologul recomandă să se pună accent pe alimentele bogate în proteine. Carnea, peștele, brânza de vaci, fructele și legumele proaspete ar trebui să devină baza dietei. Dacă este vorba despre dulciuri, Bacher recomandă să preferi mierea naturală, care nu doar că este bogată în vitamine și minerale, dar are și proprietăți antiseptice, ceea ce este deosebit de benefic pentru întărirea imunității. De altfel, Bacher și colegul său, renumitul cardiolog mondial Mihail Debachey, sunt de acord că pentru o viață lungă și activă este extrem de important să dedici timp zilnic mișcării, în special mersului pe jos. Mihail Debachey, care a lăsat o amprentă semnificativă în cardiologie, consideră mersul pe jos unul dintre cele mai eficiente moduri de a menține inima într-o stare bună și de a prelungi longevitatea activă. El susținea că mersul regulat, chiar și timp de 30 de minute pe zi, poate face minuni. Totuși, este important să respecti alternanța și ritmul. Combinarea unui pas lent cu unul rapid permite o mai bună activare a circulației sângelui și întărirea vaselor, creând o sarcină necesară pentru inimă fără o tensiune excesivă. Debachey respecta un program strict zilnic, care era destinat susținerii sănătății și energiei. În fiecare zi se trezea în jur de 4 dimineața, începând dimineața cu o mică încălzire, care include atracțiuni, genuflexiuni și înclinări. Fiecare exercițiu îl efectua de cel puțin 15 ori, pentru a stimula circulația sângelui și a pregăti corpul pentru o zi activă. La o oră după trezire, doctorul mergea pe jos la muncă. După plimbarea de dimineață, se apuca de mic dejun, fără a respecta diete stricte, dar a exclus din dietă 2 produse, untul și carnea grasă. Așa cum spunea Debachey, renunțarea la unt poate adăuga câțiva ani inimii tale. Oprește-te din a prăji mâncarea în ulei, coace sau gătește la abur, începe să mănânci mai multe legume. Acest lucru va ajuta inima ta să rămână sănătoasă. Micul dejun al lui Debachey consta în brânză de vaci sau terci din cereale integrale, precum și o ceașcă de ceai negru. La prânz, prefera supă de fasole sau pește la cuptor, completându-le cu legume proaspete. Cina, conform metodei sale unice, o împărțea în 2 părți, o jumătate o mânca seara, iar cealaltă parte o lăsa pentru micul dejun. Această practică îl ajuta pe doctor să evite senzația de foame și menținea un nivel stabil de energie pe parcursul zilei. Totuși, așa cum sublinia Debachey, principalul dușman al inimii nu este colesterolul, ci stresul. El accentua importanța de a scăpa corect de stres
menționând că băuturile alcoolice în doze mari pot deveni prieteni ai infarctului. Doctorul recomanda găsirea unor modalități alternative de a reduce tensiunea, vizionarea unui spectacol, ieșirea în natură sau notul în râu. Debachey însuși recunoștea că își reduce stresul vizionând comedii, deoarece râsul, în opinia sa, este cel mai bun remediu împotriva tensiunii. Doctorul avertiza asupra a doi dușmani ai sănătății, plictiseala și consumul excesiv de ulei, amintind cât de important este să păstrezi interesul pentru viață. Fac tot ce pot pentru ca inima mea să funcționeze fără probleme, împărtășea doctorul. Sunt activ și mereu ocupat cu munca. Țin lecții. Foarte des se întâmplă ca o persoană activă să înceteze brusc, să mai lucreze la bătrânețe și să sufere un infarct în scurt timp. Dragostea pentru muncă este o parte esențială a tonusului inimii. Și, desigur, niciodată nu am fumat o țigară. Se poate adăuga un alt element important, alimentația pe bază de plante, care contribuie la menținerea sănătății vaselor și inimii. Genialul cardiolog de 104 ani, Ellsworth Waurehem, afirma că susținătorii dietei pe bază de plante trăiesc în medie cu 10 până la 15 ani mai mult și era convins că secretul longevității sale constă în renunțarea la alimentele de origine animală. El împărtășea observația sa că arterele pacienților care respectau o dietă pe bază de plante rămâneau curate și netede, în timp ce la cei care preferau produsele animale, în vase se acumulau depuneri de colesterol și calciu, ducând la obstrucții. Ellsworth Waurehem, observând pacienți care și-au pierdut degetele sau chiar picioarele din cauza bolilor vasculare, a realizat că nu vrea să ajungă în acea situație. Tocmai atunci, la 50 de ani, și-a schimbat radical dieta, punând accent pe alimentele pe bază de plante. Până în ultimele zile ale vieții sale, Waurehem a rămas activ și plin de viață. La 98 de ani, el afirma că se simte la fel de bine ca la 20 de ani, nu avea dureri articulare, menținea o coordonare excelentă și o minte clară. Chiar și la 99 de ani, conducea singur și avea grijă de grădina sa, glumind că nu știe nimic despre problemele sale de sănătate. Comparând sănătatea locuitorilor din diferite țări, Waurehem a observat o corelație importantă. Cu mulți ani în urmă, călătorind cu colegii în țările Asiei pentru a efectua operații pe inimă deschisă, a descoperit că în aceste regiuni bolile de inimă diferă de cele pe care le-a văzut în Occident. În principal, operau defect congenitale ale inimii, în timp ce boala ischemică era aproape necunoscută. Aceasta l-a întărit pe Waurehem în convingerea că alimentația pe bază de plante, predominantă în dieta țărilor asiatice, contribuie la sănătatea sistemului cardiovascular. Ellsworth Waurehem, un cardiolog remarcabil și longeviv, a respectat întotdeauna filosofia unei alimentații echilibrate și conștiente, considerând-o fundamentul sănătății și longevității. Deși Waurehem iubea să mănânce gustos, își limita mesele la 2 ori pe zi. Prima masă o începea dimineața, iar a doua se termina la 4 după amiaza, menținând obiceiul unei alimentații regulate, dar moderate. În fiecare dimineață încep cu o farfurie mare de cereale integrale, pe care le îmbib în lapte de soia, împărtășea Ellsworth. Împreună cu aceasta, consum mult fructe proaspete și o mână de nuci pentru a oferi organismului nutrienții necesari. De asemenea, îmi plac toasturile integrale cu un de nuci și un pahar de suc proaspăt stors de portocale, care mă energizează pentru întreaga zi. Cina lui Waurehem era la fel de bogată în nutrienți. Aceasta includea o porție mare de fasole, legume crude și, ca întotdeauna, o mână obligatorie de nuci. Nucile sunt considerate unele dintre cele mai sănătoase, dar nu mă limitez doar la ele, povestea cardiologul. Migdalele și arahidele fac parte și din dieta mea. Desigur, mulți recomandă consumul de nuci exclusiv în stare crudă, dar îmi permit și arahide sărate. Totuși, de zahărul alb m-am abținut complet, obținând dulceața din fructe și fructe uscate. În ceea ce privește băuturile, aici Waurehem era extrem de selectiv. Potrivit lui, în a doua jumătate a vieții sale a exclus totul, cu excepția sucului de portocale și a apei. Beau numai puțin de 6 pahare de apă pe zi, sublinia Ellsworth. Încep dimineața cu 2 pahare, deoarece consider că acest lucru ajută la menținerea greutății. În prima jumătate a zilei încerc să beau cât mai multă apă, deoarece apoi pot uita din cauza muncii. Chiar am stabilit pentru mine o regulă. Dacă văd o fântână cu apă potabilă, mă opresc neapărat și beau, pentru a nu pierde ocazia. Ellsworth era convins că produsele de origine animală, cu excepția laptelui pentru sugari, nu sunt o necesitate naturală pentru om. Aceasta, în opinia sa, este doar o obișnuință, iar aceasta poate fi schimbată. De exemplu, el dădea exemplul dragostei pentru sare,
spunând că dacă reduci zilnic cantitatea de sare, după un timp mâncarea fără sare nu va mai părea fadă. Am crescut la o fermă, unde mâncam zilnic preparate din carne și beam lapte. Așa era obișnuința mea, povestea el. Dar după 50 de ani, am trecut treptat la produse integrale, leguminoase și nuci. Uneori adaug în dietă puține produse lactate, ouă și pește, în special somon. Cred că datorită acestui lucru mă simt excelent și sunt sigur că voi trăi până la 100 de ani. Warhim credea că în orice moment îți poți schimba obiceiurile alimentare. 3 luni de eforturi, spunea el, pot transforma percepția gusturilor și nevoilor organismului, ajutându-te să simți ușurință, energie și încredere în sănătatea ta. Scrieți în comentarii ce părere aveți despre aceste sfaturi și dacă le considerați utile. Nu uitați să dați like și să vă abonați la canal pentru a nu pierde nimic. Toate cele bune și fericire!